Bun găsit! Luna februarie ne-a dus multă iubire, așa că putem întâmpina primăvara cum se cuvine. Iubire? Ai deja crush? Of, Mara, mă refeream la iubire în general. Tot timpul te gândești la partea mai puțin plină a paharului. Of! Bine, să zicem de data aceasta, dar totuși, de unde atâta iubire? Păi, uite, o să-ți răspund cu o întrebare. Tu ce preferi? Dragobete sau Valentine's Day? Evident, dragobete, pentru că este 100% românesc. Și ține minte că de dragobete ne întâlnim la mall pentru a sărbători cei 8 ani de baz. Nu este asta un motiv super important? Da, dar a început tendințe. Cu ce rubrică începem? Păi, m-am gândit că data trecută am început cu vibe-uri de cipauri, așa că data aceasta voi lăsa pe Ilinca să înceapă cu arta în culori. Ea vorbește despre ceva foarte interesant, ceva despre istorie. Spunea o pictură în poezie. Sunt foarte curioasă. Astăzi, la Arta în culori, vă fac o întâlnire mai specială. Vă voi prezenta doi copii care au descoperit culoarea vieții prin pasiunea de a colecționa. Cum vă numiți și câți ani aveți? Eu sunt Darius Iacob și am 9 ani. Sunt Darius Viteanu și am 7. De ce sunteți aici? Eu sunt aici ca să prezint insignele pe care le-am colecționat și am colecționat o colecție de insigne cu Moldova. De ce crezi că este bine să faci o colecție? Păi dacă adun tot mai multe lucruri valoroase, ai o valoare tot mai mare la colecțiile tale și e foarte bine să colecționezi. La ce te ajută? Păi, uneori dacă colecționezi insigne, poți să ai o cultură generală mult mai mare. Despre cine este colecția? Colecția este despre insigne heraldice. Și cui este dedicată? Grigore Vieru. Cine este Grigore Vieru? Grigore Vieru este un poet care a crescut în Basarabia, dar a iubit din toată inima România și a scris multe poezii despre mama lui și despre România. De ce îți place de Grigore Vieru? Pentru că a scris două culegeri de versuri pentru copii. Ce știi despre Grigore Vieru? Știu că este un poet român din Republica Moldova. Pentru limba, pentru limba țării. Pentru ea... Câte obiecte și ce conține colecția voastră? Colecția mea conține insigne cu Moldova și are cam 20-21 de obiecte. Și a ta? 29 de insigne heraldice. Ce înseamnă heraldice? Steme. De unde ați făcut rost de aceste insigne? Noi am făcut... roze aceste insigne și le-am colecționat împreună cu părinții noștri. Urmărim în continuare Fashion Buzz. Oare Ioana are o colegă nouă la rubrică? Oare ne prezintă ținute dedicate celor două sărbători ale iubirii? Oare ne prezintă ce se poartă primăvara asta? Urmărim tendințele în modă.
Bună, eu sunt Ioana, iar luna aceasta ajutorul meu de rubrică este Istina. Bună, Istina! Bună, Ioana! Ce ne-ai pregătit luna aceasta? Luna aceasta vă vorbi despre sezonul primăvară-vară 2019. Abia aștept să văd! Cum vi s-a părut această ședință foto? Foarte frumoasă! Extraordinară! Este pentru prima oară? Da! A treia oară! V-a plăcut ținuta pe care o purtați? Da! Da! Ce ți-a plăcut? Ce v-a plăcut cel mai mult la ea? Când am făcut poze! Când am făcut pozele toate! Un lucru pe care ne-l aduce sezonul primăvară-vară este imprimeul floral. Iar ca o surpriză revine și imprimeul animal. Cum ți s-a părut această ședință foto? Foarte interesantă. Ți-a plăcut ținuta? Da, foarte mult. De ce? Pentru că mi se pare una pe stilul meu și da. Unde ai purta-o? La diferite evenimente, la școală. Niște culori care se poartă în această perioadă sunt maro, bej, portocaliu, dar ele sunt completate și de verde, albastru, chiar și roz. Iustina, tu faci lucruri handmade? Nu. Să știi că în acest sezon se poartă foarte mult accesoriile handmade. Dar am auzit că se poartă și haine handmade. Iată că am ajuns și la provocarea rubricii. Iustina, vreau ca tu să creezi o ținută pe care ai vrea să o porți la evenimentul nostru unde sărbătorim 8 ani de bază. Iar tu, o ținută pe care o vei purta în primăvara aceasta. Vi le vom prezenta la finalul rubricii. Doamna de primăvară este alcătuită dintr-o rochie cu model floral, așa cum am zis anterior, care se poartă în acest sezon, dintr-o blăniță albă care să o accesorizeze și dintr-o beretă din piele roșie. Da, arată, Iustina. Ținuta mea este formată dintr-o vestuță cu blănițe care se poartă în primăvara 2019 și o rochiță cu un model interesant și mânici de plasă care iar se poartă în primăvara aceasta. Vă mulțumim că ați urmărit rubrica noastră. Eu sunt Ioana. Iar eu sunt Iustina. Și ne revedem data viitoare. Copiii și filmele este o rubrică care are din ce în ce mai mulți adepți. Cunosc copii care urmăresc pentru a vedea ce filme să mai vizioneze la Cineglob. Bun găsit la copiii și filmele! Iată că aproape scăpăm de iarnă și avem mai mult timp parcă pentru a merge la film. Eu am fost și iarna asta la film, tu nu? Aici, la Cineglob, e chiar super de mers, în orice anotimp. Ba da, Mișu, sigur că am mers, dar mă refer la faptul că e ziua mai lungă și avem mai mult timp la dispoziție. Dar știi ce film prezentăm luna aceasta? Abia aștept să faci propunerea. Alita, Îngerul Războinic, o aventură epică a speranței și a încrederii în forțele proprii. Și îl vom prezenta împreună. Când Alita se trezește fără să-și dea seama cine este, într-o lume pe care nu o recunoaște,
Ea este luată de Ido, un medic binevoitor care își dă seama când acel corp de cyborg abandonase, află inima și sufletul unei tinere care are un trecut extraordinar. În timp ce Alita învață să-și trăiască noua viață pe străzile răufamate ale orașului Iron, Ido încearcă să o protejeze de trecutul ei misterios, în timp ce prietenul ei, Hugo, o ajută să-și recapete memoria. Dar atunci când forțele mortare și corupte vin după Alita, aceasta descoperă un indiciu din trecutul ei, care puteri unice de lupte încât nimeni nu o va putea opri. Dacă ar putea stăpâni aceste abilități, ar putea fi salvarea prietenilor, a familiei și a lumii în care a crescut. E un film care ne va face să fim mai încrezători, mai buni și mai sinceri cu toți cei din jurul nostru. Abia aștept să-l văd. Sper că și voi aveți același sentiment. Până data viitoare, vă urăm să vă bucurați de zile cât mai senine. Toate bune pe curând și nu uitați de filme. Ne fac viața mai frumoasă. Chiar dacă a început semestrul al doilea și timpul nostru liber este limitat, nu înseamnă că nu putem să găsim lucruri frumoase care ne pot bucura sufletele. Urmărim timp liber! Bună, eu sunt Alesia și bine ați revenit la o nouă ediție a rubricii Timp Liber. Astăzi, Matea lipsește motivat, deci m-am gândit să văd ce mai citesc copiii în timpul lor liber. Haideți cu mine! Ce carte ai citit ultima oară? Ultima oară am citit Pinocchio, bine, dar mai știam, dar ultima oară am citit cartea Pinocchio. Despre ce este vorba? Este că Pinocchio este un băiețaș de len, are un tatăl Geppetto, tatălui își dorea foarte mult un băiețaș, doar că nu putea și îl construia. Peste noapte l-a făcut de len și peste noapte a venit Zuna și l-a făcut ca un copil normal. Ce cărți mai recomanzi? Cărți mai recomandă cărți de colorat, cărți de citit pentru copii, de exemplu de Petre Expirescu, de Ion Creangă, de Mihai Eminescu, sunt foarte frumoase. Care este următoarea carte pe care vrei să o citești? Până acum le-am citit pe toate, acum nu știu, poate o carte pe care n-am mai citit-o de un actor mai străin. Ai destul timp să citești? Da, nu prea, că mai timp stau pe afară, iar fac teme și nu prea. Dar citesc, măcar o carte pe o săptămână citesc. Cărți cu aventuri. De exemplu? Aventurile lui Tom Sawyer. Îți place să citești? Da. De ce? Fiindcă sunt multe aventuri și este interesant și văd mult mai multe. Ai timp să citești? Cam 4-5 ore pe zi. Câte cărți citești pe săptămână sau pe lună? 4-5. Ce fel de cărți? Mai mult cum aventuri. Îți plac și alte genuri în afară de aventuri? Nu prea. Ai timp să citești? Da. Cât citești pe săptămână sau pe lună? 2 ore. Mai mult citești cărți de la școală sau cărți de pe placul tău, de la editurile pe care le vrei tu? De la edituri. Ai o carte preferată ta? Care îți place foarte mult? Nu, îmi plac toate. Bună! Ce fel de cărți îți place să citești? În general, de acțiune sau de dragoste. De exemplu? Nu știu, Ultima noapte de dragoste, Întâia noapte de război, Absolut tot. Care sunt autorii tăi preferați? Nu am un autor preferat, sincer să fiu. Diferă.
ultima ta carte citită? Invitație la vals de Mihail Drumeș. Care sunt autorii care îți plac cel mai mult? Păi ar fi, deci în principiu, primul și cel mai bun, după părerea mea, este Mihail Drumeș. I-am citit aproape toate cărțile. Ar mai fi... Îmi scapă numele autorului Robinson, deci cartea este Robinson Crusoe, Daniel Defoe, cred. Știu că am citit-o într-o vară, nu mă mai puteam dezlipi de ea. Agatha Christie, iar e superbă. Și cam atât îmi vine acum în minte din ce am citit. Care sunt cărțile pe care le recomanzi? Toate pe care le-am menționat până acum, deci sunt pentru orice vârstă. De fapt, Agatha Christie nu e chiar pentru orice vârstă, că e mai mult criminalistică. Cât citești pe săptămână sau pe lună? Acum citesc foarte puțin, cred că, nu știu, 2 ore. Nu prea ai timp să citești, nu? Nu, școală, muncă. Vibe-ul DigiPower a pregătit și luna aceasta ceva special, yoga pentru copii. De aceea putem vedea cum și cât de preocupați sunt copiii de azi de acest sport și mai ales de ce îl practică. Vârste fragile. Yoga, în primul rând, este un mod de viață și cu cât o facem mai devreme, cu atât ne echilibrăm mai repede. La ce vârstă faceți yoga? Yoga pentru copii poate să însemne 0 luni și poate să se ducă până la orice vârstă dacă te simți copil. Denis. Câți ani ai? 6. De ce faci yoga? Pentru că o să poți să ții echilibrul. Cum te cheamă? Melissa. Câți ani ai? 9. De ce îți place să faci yoga? Pentru că este frumos. Mai faci și alte sporturi pe lângă acesta? Da. Ce? Înot, yoga, gimnastică, street dance și dans modern. Care îți place cel mai mult? Yoga și street dance-ul. Când ai timp să le faci pe toate? Așa am timp. La yoga cum e? Foarte frumos, îmi place foarte mult. Ce-ți place cel mai mult la el? Pentru că învățăm despre echilibru și multe chestii. Cum te cheamă? Sara. Câți ani ai? Eu 9 ani. De ce îți place să faci yoga? Îmi place să fac yoga pentru că mă relaxează și... De când faci? De... cred că de anul trecut. Și de ce ales să faci yoga și nu să faci dans, de exemplu? Adică ambele îmi plac, dar... îmi plac ambele și yoga mă relaxează foarte tare și îmi place mai mult. Să nu
uităm de pasiunile noastre care ne fac viața frumoasă. Căutăm zilnic copii cu pasiuni frumoase care pot fi exemple pentru noi toți. Urmărim Pasiune Botoșani. Salut, sunt Madalina, iar astăzi suntem în redacția Baz. La Pasiune Botoșani vorbim cu Amelia, o tânără pasionată de citit. Mulțumesc, Amelia, că ai acceptat invitația la noi. Mulțumesc și eu. Ce crezi că ar trebui să aibă o carte pentru a fi interesantă? Pentru a fi interesantă, consider că o carte trebuie să aibă un punct culminant, dar întâi de toate un început care să nu te plictisească. Crezi că este mult mai bine ca copiii din zilele de azi să citească cărți noi sau mai vechi? Consider că este necesar să citim și cărți scrise acum mulți ani, dar și cărți mai noi, pentru că avem nevoie de multe dintre moralele celor vechi, dar și de ideile celor noi. Ți s-a părut o carte inedită? Nu cred, pentru că de obicei nu întâlnesc cărți de acest gen. Îți mai amintești ce carte ai citit prima oară? Cred că prima carte întreagă pe care am citit-o a fost Deni, campionul lumii, carte pe care și-a cumpărat-o toată clasa pentru a o citi în vacanța de vară. Poți să dai niște păreri despre acea carte? Atunci țin minte că mi-a plăcut destul de mult și m-a introdus în lumea cititului. Și a avut un subiect destul de interesant. De ce ai recomanda-o? Aș recomanda-o pentru că cărțile fantasy, fantastice, sunt mereu o idee bună pentru a ieși din reading slump, adică o perioadă în care nu poți citi, nu ai timp sau nu ai chef. Ai făcut schimb de cărți cu colegi? Da, mai rar, pentru că mi-e frică să-mi dau cărțile împrumut cuiva, pentru că țin foarte mult la aspectul lor. Chiar dacă ai făcut schimb de cărți rar cu colegii tăi, poți să spui dacă ți s-a părut o întâmplare nouă? Am citit o carte tip jurnal, povestea lui Tracy Becker, și pot să zic că a fost prima oară când am citit o carte cu o fetiță aflată într-un orfelinat. Știu că faci maratoane pe Instagram de citit. De unde ți-a venit ideea? Îmi vin ideile că aș putea face maratoane de citit pentru că am mult timp liber într-o perioadă și îmi doresc să fiu cât mai productivă în materie de lectură. În ce constă un maraton de citit pe Instagram? În cadrul maratonului trebuie să citim un anumit număr de pagini sau de cărți într-un anumit număr de zile. Ai făcut și colaborări? Am făcut colaborări de 2 ori cu o altă bookstagramăriță și cu o prietenă de-a mea. Ți s-a părut o întâmplare interesantă? Da, pentru că în general îmi place să colaborez și să lucrez cu alții. Mulțumesc frumos! Am ajuns la final, așa că vă urăm să vă bucurați de prieteni frumoși, de cărți interesante, de note bune la școală și de tot ce vă doriți. Nu uitați de like, share și subscribe la Televiziunea Adolescenților pe YouTube. Toate cele bune, pe curând! Thank you.